Așa? Să mai bine la noi! Ceva groaznic. Hai să vedem care rupe primul, un burduf! Salutare! Sigur! Salut, băieții! Salutare tuturor și bine ați dat click! Bine ați dat click la un nou ATV vlog! Am rămas aici la intrarea în pădure ca să facem acest intro. Să mai vedeți puțin luminile astea superbe. XTC Lights, mulțumim! Iau ce dă zgut! N-ai mă ce să mergi 2x4 pe sac, e prea puternic, te aruncă rău de tot. Auzi ce aici. Mamă, mamă, tată, mamă. Tot praful ăsta, am intrat și pe sub cască, evident. Adică, pe la partea de jos. Și respir și pe ăsta, cu ce să-i fac. Hai, Dănuț, ha! Olo! Mamă, mamă. După cum vedeți, am activat și mapa, nu știu cât o țin. Hai, Georgiana. Cred că am umplut de praf. Bă, Dănuț, ce să mai vină, bă? Uite, unul mai îndrip, bă. Mamă, mamă. Doamne, cât de mult îmi place, voi, frate, bă. Bă, ce diferență, bă, față de ce aveam, față de Georgiana veche, bă. Bine că deja o pot compara cu ATV-ul lui Dan, cu Leliana. Pare rău, Dănuțele, dar cu tot respectul. Fugi rău de tot, tata. Hai, Dănuț, uite-l, mă, pe Dănuț. Ia uite, bă, ce nervoasă e Leliana cu alea roșii. Ia stai, mă. Ai brațul distrus. Ce-am? Hai, da, la braț. Stai. Nu mai da. Da, nu mai ai ăla. Ai dat în ceva acum? Da. Cum s-a întâmplat, mă, frate? Da, n-am dat tare, adică nu știu ce. Și eu am dat adineauri în ceva acolo jos. E ca nou, tată. Bă, dar e boala rău, mereu îmi scăpau astea și mie. Dacă aveți așa ATV-ul, faceți o adaptare acolo, o chestie, să stea mai safe, că se mișcă, se mută. Da, hai, că stă ok așa, nu sunt pe nimic. Nu știu ce să zic. V-am lăsat din nou înclinația. Ca să vedeți despre ce este vorba. Ce e aici, Dumnezeule? M-a băgat. M-a băgat la zi, bă. Ce-o avea, mă, de scârție așa? Cu ce să-i mai dau, mă, cu niște nămoale? Opa, așa. Ia ușa, frânează, Dănuț. A zis și Dan că e mișto, downhill assist-ul, chiar e. Nu știu ce, am impresia că m-am luat-o pe drumul prost. Opa, ai dirida. Opa, nu mă băga. Mamă, ce se dă de curbă. Deci are mult prea multă putere să urci cu 2x4. Hai să vedem ce avem de urcat. Îi dau o leacă de distanță. Ia uite că prioarele, bă! Mamă, cât de aproape sunt. Și-a plecat. Mamă, și așa alunecă, mă. Mamă, cât de blană. Chiar simți că trăiești cu o jucărie de noastră. Să-mi bat picioarele. Vă dați seama după ce ai schimb și evacuarea? Îmi place extraordinar de mult suspensia de pe noul X10, să știți. V-am zis pe live pe TikTok, unde vă și invit să dați un follow, că nu știu dacă se iau Elka pentru el, nu s-ar justifica pentru mine. Pentru ce am înțeles aia e pentru pereți. E de urcat? Păi de ce n-ai de aici? Ia uite-l, mamă. Bine, Gogule. Dar stai să văd și ceva. A dat un gol în continuu. Asta voiam să zic toate roțile. 4 erau așa. 4, da, aveam 60 și mai stăteam pe loc. Da? Eu nu știu cât aveam, că nu m-am uitat. Dar bă, râmă, tată, râmă rău. Da. În special al meu.
Și asta, da, nu zic nimic, stai liniștit. Oricum, gluma, glumă, să știți că de când a fost Dan la Vampiru pentru delimitare și stage-uri și ce-am mai avut acolo, Dan nu are, n-are filtru original, are doar KNN, toate filtrele, nu știu câte sunt, 2, 4, 6, nu mă interesează, dar are KNN. Este stage-uit, trage, firar mama lor de ATV-uri. Atenție mare pe aici. Mai puțin vorbit, mai multă concentrare. Și fiți atenți acum. Ai emoții? Nu. Mhm. Așa merge. Ce alunec. Zice că n-are emoții, dar vă spun eu că are. Auci, se duce în perete. Nu o să zic nimic, doar mă concentrez. Hai să lasă curgă o leacă, da? Da. Lasă-l să curgă, lasă-l să curgă, lasă-l să curgă. Ăla e. A atins? Nu. Așa a mers el, nu? Ce? Ce s-a mers mult? Sper că nu mă întorc pe aici. Că pun urci pe tine, leagă-te la cască. E legat. E legată? Da. Degeaba vă puneți căștile în cap dacă nu le legați. Bine, degeaba, mult spus, dar e foarte periculos cu ele dezlegate. Prea pare fie ăsta drum. Și pare că de aici lucrurile se fac și mai nașpa. Hai să luăm ăsta, că mie îmi place să fie zgâriat. Uite așa, uite așa, direct în far, ia uite. Hop, s-a plecat. Nu-mi place pe aici. Mamă, dar sunt crăci aici, tată. Să urcăm aici pe creasta, ia uite, bă, ce picior natural. Uite, treburile astea sunt periculoase, treburile astea. La astea trebuie să vă dați interesul. Să nu vă băgați așa fără experiență. Că după cum vedeți, este totul așa, este înclinat așa și noi trebuie să mergem înainte, gen. M-am mutat pe dreapta ATV-ului. Opa, așa, ouălău! A sărit peste pom, a sărit. Acolo n-avem ce căuta, e ca naiba. O fi ăsta drum? Doamne ajută-mi! Hai că stai drum, dar de motor! Să știți că eu de câte ori zic că am emoții, nu fac la glumă sau pentru altceva, decât că am emoții și atât. Nu-mi place... Nu-mi place să mă risc. Aiurea? Dar... Îmi place ce se întâmplă, nu știu cum neapărat să explic. Nu-mi place riscul, dar îmi place experiența, să zic așa. Oh, no! Căscuța mea, doamne. Oh, am dat autograf pe scut. Autograf am dat, să nu spui mă că s-a blocat aici, Dănuțule. Am ajuns la capătul puterilor. E risca rău, Dănuțule, era mama lor. Mamă, cât de abrupt e, tată. Hai, rup. Ăla-i. Ce a fost? A intrat downhill assist-ul. E numărul 1. Aoleu. Aproape l-am făcut. Băi, sunt de un kilometru pe off-road. Și l-am făcut praf. Bine, vorba vine un kilometru, că n-am făcut un kilometru până aici. Vă dați seama, mai și tăiem ce nu e interesant. Am transpirat, Oleac. De ce? Peste tot. De ce? De la emoții, auzi, de la ce? Emoții? Da. Bă, dar am zis că pe aici nu găsesc drumul, că e prea densă pădura să le văd. Păi dar noi pe unde am mai fost, frate, parcă o luasem o leacă și pe asfalt. Ne-a dus cu Andu, ne-a dus pe asfalt, ce ai, nu vreau să merg pe asfalt. Haide, că mai ia poliția cu ochii ăștia, ochii. I-am făcut niște oi, dar cred că ia și buletinul, nu numai talonul. La ce oi chiar, patebe. Dragă poliția română, vă rugăm frumos să nu ne faceți rău, că noi nu circulăm pe stradă. Facem așa overland din ăsta pe pădure. Suntem cu minți, promitem, ați văzut. Toate actele sunt în regulă, avem asigurare, avem tot ce trebuie, mai ales permis de conducere. Dar uite, ne mai vine așa câteodată să facem un ochi din ăla roșu. Na, ce să faci? Oh.
Aulu, Dănuțule, stai că nu știam de ce râmă în halul ăsta, tată. Lasă-mă să mă dau băhaș, permite-mi. Eu nu mă mai supăr pe Dan, mă, că pe unde m-a luat până acum, frumos, frumos tare. E, bă, e vreo problemă? Nu e nicio problemă, merge perfect. A! E perfect! A, mersi frumos, Dane, mersi, mersi. De drum, dă-i drumul la aici, că dau un tine, mă, cărăcilor. Mamă, mamă, tată, băi, băi! Mamă, ce râmă, băi, băi! Sper că se simte pe video, frate, cum trage. Vai de capul meu! Cu câtă ușurință urcă! Și credeți-mă, doar îi dau așa niște sprițuri, n-am fost nicio secundă la maxim! Hop! Deci n-am fost bottom-out cu accelerarea azi, așa, bam, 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 ușurel, ușurel, că... Nu știu ce a făcut vampirul fratele meu, dar... Aoleu, oh, mâncați-și! Îi dă dosare! Da, e un mare lemn. E un pur și simplu un copac căzut. Aolo, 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 mamă. Și trăsesc de aici acum. Hai, băi! Hai pe aici, dă-mi, trebuie să ieși tu, crăci. Hai, băi! Unde am intrat, mă, în junglă? Ar fi de mirare să nu fac pan aici. Înapoi la drum. Nu e de băgat ATV-urile pe aici decât dacă vrei să-ți bagi joc de ele. Și ghiși ce? Asta am făcut eu acum. Atenție! Atenție, Georgiana! Mă, ia uite, tată! Mă, ce înseamnă, bă, să... Iei permisul, pe bune, tată! Hai, bă, Dănuțule, bă! Stai să verificăm! Stai să vedem ce am făcut! Ce ai făcut? Păi și eu am dat rău! Aia e cracă! Am ceva eu? Da, da! Unde? Nu mă mir. Sub ATV-ul, uite acolo. Aoleu, ce cauți măi aici, măi? Măi, hai că dacă e, nu era mică rău. Pentru treaba asta, te arunc. Ia uite lumina asta toată, ia uite. Georgiana, nu lasă că mai cred să stăm în tine. Și-a plecat. Te trimit în spațiu. Opa, așa. Aia. M-am uitat eu în spate. Ești băiat bun. Tu l-ai pus. Tot poate pe ăla că tu. Stai, mă. Stai, mă, copă, dar n-ai avut jucării, mă, când erai mic. Ia vezi că te sună. Hai să vedem care rupe primul un burduf. Nu, lasă. Deși e foarte posibil. Nu uitați, fraților, să faceți captură de ecran, screen recording la fazele voastre preferate, din ce vlog vreți voi, să postați pe Instagram și pe TikTok cu tag la Goguchi, ca să dau și o repost la cele mai creative clipuri, tată. Hai să vă văd. Să vă văd. Poate să lasă și cu premii, și ce zic. Fiți activi, comentariu, share. Poate ești pentru prima oară pe acest canal, pe acest clip. Eu sunt Goguchi. Am 34 de ani. Sunt visual artist. Vezi pe Instagram. Cu aia mă ocup eu, ce vedeți pe Instagram. Aia fac eu day by day. Ușor, Dănuțule, lasă, dragi. Îmi plac ATV-urile, sunt pasionat de off-road și de tot ce înseamnă motor. Dețin și un Can-Am Spider, am vloguri prin țară, trip prin țară, tot felul de nebunii cu Can-Am Spider. Vreau să-mi iau skijet, vreau să-mi iau snowmobil, vreau să-mi iau enduro, vreau să-mi iau Maverick. Asta e direcția canalului și de-aia am nevoie de voi cât mai mulți, dacă se poate și cât mai repede, pentru că nu mai am răbdare. Toate astea, opa, așa! Trebuie să se justifice și pentru mine. Opa, așa. Orice achiziție pe care o fac trebuie să se justifice. Și când zic justifică, oh, mamă, nu mai pot. Mă refer la creșterea canalului în sine, pentru ca eu să pot să atrag din ce în ce mai mulți sponsori. Și nu orice sponsor. Tocmai de-aia nu am încă sponsor pe canal. Bine, mă refer la sponsor mai măricei, așa. Pe susținere am, să știți. Mulțumim DJI, mulțumim GoPro, mulțumim Pepsi, mulțumim Samsung. Și sper că nu am omis pe cineva.
Și visul meu este să dau cât mai repede un ATV mai mare giveaway. Pentru cine nu știe, am dat deja un ATV giveaway. Da, micuț, de copii. Vreau să dau unul mare, pentru că știu că atunci când vă uitați la aceste clipuri, sunt și oameni care nu au ATV sau poate n-au nicio treabă cu lumea ATV-urilor, dar oarecum și-ar dori foarte, foarte mult. Am intrat în pom. Și aici ce fac, mă, dănuțele? O iau așa mai cu stânga, hai să vedem. M-am împotmolit. Știu că vi se face poftă și vouă, chiar dacă nu aveți ATV sau nu v-ați dat niciodată pe ATV. Eu zic să încercați, e plană, e liniștitor. Probleme? Am dat cu roata de un pom, dar e în regulă, merge o leacă așa. Mamă, ce început ploaia, bă. Direct pe cât mi-a dat-o. Iar mamă lor de frunze, că dau un... Te iau de urechi acum. Termină-te. Ce zici, mă? Te iau de urechi. Termină-te. Te caprioară. Aici? Ai văzut-o? Nu, ce era? Un urs. Vultur? Ursul! Mamă, zi! Ursul, mă, jur! Jur era acolo! Hai să ne întoarcem! Bă, nu facem mișto! Jur! Cu aia nu fac mișto! Hai mă, dă-i pe aici, lasă-mă cu ursul tău! Păi dar încolo a fugit! Unde? Încolo, în stufăriș pe acolo! Hai mă, zi, frate, nu facem mișto! Nu fac mișto! Eu uite, bă, e nebun! Unde e, mă, frate? Băga mea și... Lume! Zi, ți-a stat inima? Să vezi când o stau ăsta, în casca ta. Scriptul sau? Era căprioare, m-am văzut 6 căprioare până acum. Da, am văzut 0. Eu când vorbesc mult nu văd. Ce facem? Vrei să facem o mică pauză aici? Nu. Uite o toaletă. Mai merg și eu în față ca să mă vedeți din spate, gen, op, așa. Că are un spate frumos, dacă mă întrebați pe mine. Georgiana, dacă mă faci de râs, pe bune, dar nu mă supăr rău de tot. Vezi că râmă rău? N-a mai fost nimeni pe aici de ceva timp. Ești, mă întreb, Dane, ce înseamnă, mă, asta, Dane? Ce înseamnă asta? Tu m-ai băgat pe aici. Dă-te la o parte. Că-i dau elu. E rău că... Aoleu, Dan nu și-a luat alifia, fraților. Asta e cel mai supărător lucru. De-aia, uitați-vă, uitați-vă ce coboară. Na, na, mă, na, că o iau razna aici. Ia, mă, Dănuțule, ia acolo, Dănuțule. Dă-te cu asta, Dănuțule, și gata. Lasă-o încolo de treabă. LH, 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 LH. Uleu. Georgiana, ia uite hilățisul ăsta, tată. Ia uite hilățisul ăsta, tată. Mă bă la somnă acum. Ia vezi-o. Ia vezi, mă, tată, mă, hilățisul ăsta, mă, fără frâne, fără nimic. Bravo. Bravo, Steve Moto. E bine că e el primul, dacă ai vreun ciod, vreo piatră, ceva. Eu sunt pe al meu, mergem la căsică. Mamă, Dane, nu mai urcăm pe aici. Ia uite-l, mă, mâncați-și. Am băgat în toate bolile posibile. Am dat pe dreapta. Am căzut o leacă acolo. Cred că e prea fericit cu mine că l-am băgat pe aici. Sunt bine, sunt bine, stai. Ai grijă că alunecă! Alunecă rău, da. Ar fi bine să nu ne prindă ploaia pe d-astea. Vezi că alunecă, ho, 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 ho! Alunecă rău! Am văzut să nu ne prindă mai rău ploaia, că e jale! Păi hai să coborâm! Hai să ne grăbim un leac. Că dacă te prinde ploaia pe ăsta, ești un om terminat. Băi, stai, băi! Iar îmi vrea să-mi fură ghidonul. Mamă, da, alunecă, tata, are dreptate. Nu, când plouă pe pădure, e jale. Trebuie să stai pe drept, să te joci în moale și cam atât. Nu trebuie să faci treaba asta, ce facem noi. Te duce în toate părțile, frate, și devine riscant. Când devine riscant, acasă, somn. Hai, ne dăm o leagă interes. Aoleu, ce rămâne aici. Mamă, mamă, ce fuge, bă, tată. Ia uite, mă, ia uite. Wow, Georgiana, 60.
Mamă, ce drifturi face, tată, bă! Ce înseamnă puterea, bă, să rupi aderența? Au, au, low, low! Mă, trec cum iau un catarul ăsta. Au început să doară iar picăturile de ploaie. Cu siguranță s-a pus ploaia și pe GoPro. După cum vedeți, a început ploaia destul de rău. Ne ascundem și noi o leacă aici, sper să nu vă supărați. Hai scoate grătarul ăsta, ne apucăm de zi. Hai să scoatem grătarul, poftă bună nouă. Aoleu, cât de frig e, aoleu. Ah. Auci. Hai să vă mai șterg puțin, îmi cer eu scuze. Nu știu, nu știu ce să vă mai fac. Ia uite, ia uite, ia uite, mi s-a încărcat rău anvelopele, ai mare grijă. 2x4. 4x4, băi. 2, mă, 2. Ne distrăm și noi un pic. Ia uite-l, bă, ia uite-l, bă. 2, mă, trec. Ia uite-l, bă. Georgiana, ascultă-mă că... Ia uite, eu țin ăsta drept și el merge în toate direcțiile. Deci nu-i fac nimic. Vreau să mă urc aici? Da. Ia uite, mă, cum arată, ești nebun. Uite, orice-i faci, nu, el merge ce unde vrei. Că nu poți să vireze, ești nebun. Lasă-mi voia lui. Ia uite-te, băiatule, bă. Cum să zici că e dan întreg? N-ai cum. O duc așa, ca berbelea, ca ușor, ia uite, ia uite. Mergi, mătru, Georgiana, drept, că dau un tine, taci, taci. N-am dat în Georgiana, vreau acum, sper să nu dăm niciodată, că mă mai enervează, mă mai... Iau, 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 Georgiana, oh! Mă asculti sau nu mă asculti? Na? Ce vorbești, mă? Firar, mama lor de picături de ploaie. Aolo, știu că e importantă, știu. Lasă-mă să plouă, crește pateu. A dat și în mine. De ce, mă? Ce ai cu mine? Nu ești curios să vezi cum face? Ha? Nu ești curios? Ba da, păi știu cum face. Mamă, deci trebuie să țin în gura, să-mi plouă direct în gură. Au. Ia uite, bă, că t-am virat, bă, și nimic. Mamă, mamă, mamă. Dă-i, mă, lasă-mă, mă, mai lăsați-mă. Ca porci ne-am făcut. Sunt fleșcă și de supărat și cu apa asta pe mine, nu mai pot. Le-am tăiat tricou cu piept, dacă și vreau să zic. All good in the hood, let's go. Ia uite câine, ia uite câine, bă, ia uite, bă, ia uite, bă, dacă e posibil așa ceva. Ia uite, ia uite, ia uite câine. Hai, arată și Dan. Păi aderi la noi. Au stat să vadă că venim în direcția lor. Imaginați-vă patru urși să facă așa cum fac câine, să vină direct spre noi. Abia ce să-i pun evacuare, că știți că atunci când pui evacuare și ai sunetul ăla, îți dă 10 cai doar așa mental. O dau un el, ca să auziți și voi sunetul ăsta. Bine, o spus sunetul ăsta, aveți răbdare, oleac. Ia vezi elul ăsta. Unde ești? Ia vezi elul ăsta, frate. Îți dă mințile peste cap. Ai stat să te gândești ce ai făcut? Nu văd prin ochelari și am stat să-i șterg. Ah. O să fie un mare challenge astăzi la spălat. Lăsați și voi jos în comentarii dacă vreți să vedeți cum spălăm ATV-urile sau vă arăt, mă rog, pe al meu, ca să nu plictisim lumea. Dar mare atenție să fie spam în comentarii, ca altfel știți cum funcționează treburile, mă rog. Și totodată, dacă vreți să fac un vlog în care arăt cum se montează GoPro, ce trebuie să cumperi și tot toate cele, ca să aveți toate informațiile, să vă apucați de vlog ASAP. Ce frumos că mi arată și bateria telefonului. E aici.
Când pun boxa portabilă pe ATV, mi-arată la fel. Bateria boxei portabilă, bateria boxei portabile. Bă, când cobor nu știu să mai vorbesc. Bă, așa, cred că atunci cobor și IQ. Așa ți arată bateria telefonului, bateria boxei portabile, bateria căștilor dacă ai intercom. E șmecherie, mă. Și aplicația de pe telefon, la fel, dacă vrei să fac un clip care vă arată aplicația de pe telefon, mă, să integrez într-un clip și aplicația de pe telefon. Dacă este stins, nu știu, plec de lângă el și s-ar urca, dam pe el sau îl mișcă, mișcă ghidonul sau ceva, primez notificare pe telefon că vehiculul se mișcă, vehiculul vibrează și așa mai departe. Îți mai arată și problemele ATV-ului, dacă are, orice, orice, toate informațiile posibile. Bă, cap de linie, băi! Cap de linie, ia uite, bă, râpa! Acolo trebuie să mergem, hai că tu, că ai drum. Bă, du-te, bă, de aici, că nu dăm un cai aia, mă, Dane, fac urât! Păi și de unde e urât să deranjez cai, așa? Dă-i firar mama lor. Ăla e unicorn, ăla primul. Pe aici trebuia. Ating cu scutul, bă! Ce oră avea, mă? Mamă, ce-am dat cu scutul, frate. O să ating acolo, rău! E bine, e bine, e bine, e bine. Lasă-l să curgă. Lasă-l să curgă doar până spate. Atinge? Dă-i că merge, dă-i că merge. Și acum accelerează ușor, n-ai nicio treabă. Dă-i drumul, lasă-l să curgă. Mamă, ce-am atins cu scutul, băi, frate. Și-a plecat. Sărim. Ho-ho! Bine, băi, Georgiana, băi. Bă, ce intră în drift, bă, și pe 4x4, frate. Ia uite. Wow! Are toți cai. Are toți cai, tata. Ăsta e fulgerat. Nu, e Montana, dar Delta, stupăriș. E fulgerat. Da, mă, da, e fulgerat. Da. Ok. Și ăsta e fulgerat. Extraordinar. Și ăla de acolo sunt fulgerate toate. A plecat. Hai, Georgiana, ține drumul, Georgiana. Wow, be careful. Wow! Mamă, aici facem pauză, tată. Aici e Bartai pauza de... Bă, ești nebun! Vezi tâlpii aia mari de acolo? Acolo e mățău. Da. Ma. Iată, înțelegi cât mai avem. Și hai să vă mai arăt o dată view-ul ăsta. Iar am băgat mâna în el. Dă o culă de treabă, frate. Ia vedeți aici, tată. Mamă, Dane, cât de sus suntem, Dane! Holy insane! Wow! O muzică pe unde? Populară, sau de o populară, bravo! Cine bagă muzică populară, bravo, bravo! Gata pauza cu view-ul acesta extraordinar. Ideea este următoarea. O să ne teleportăm de aici, sperăm noi, încolo, că este Bâlci. Am aflat că acolo este Boteni, este Bâlci, ziua comunei Boteni. Și acolo mergem, mâncăm și noi un mic mare. Avem aici una dintre cele mai abrupte coborâri pe care le-am făcut vreodată. Ceva rău, ceva groaznic. Îmi place, bă, băiatule, bă. 22, 23, 22, 23, 24, ia uite aici. Uite, are mai multe grade ca whisky-ul. Despre ce vorbim? Vai de cap de om. Hai, ne vedem de la Bâlci. Ia vezi, direct poliția, mâncat așa. Du-te direct la poliție și spune că noi mergem să mâncăm niște mici. Am vorbit frumos cu ei, ce se întâmplă? Ți-a talonul. Nu mi-l ia, mă, că n-apucă să zică nimic, că îi le dau jos. Am ajuns, fraților, la Bâlci, cel puțin așa credem, pentru că auzim muzica. Ia vedeți, aici e. Ăsta e Bâlci, uite, ne luăm și ceva de aici. Interesant. Mașini parcate până în capăt. Mamă, e full aici. E full. Unde le lăsăm, tată? Gogule, unde m-ai adus, mă, mâncat? Aici e. Bună ziua! Uite, bă, am găsit Bâlci, bă, gata. Merem. Dar unde parcăm? Asta e întrebarea. Parcăm așa, dănuțule? Mamă, ce emoții am. Așa lăsăm. Așa lăsăm, tată. Ieșim pe acolo? Să iese pe acolo? Da. Acum, hai să vă arăt. Parcarea adecvată. Ia uite, bă, ce muzică, veselie. Îmi place la zilele comunelor de mor. Hai, mergem să căutăm și noi un mic. Măriți, mă, să lasă asta aici?
Ce faci? Mă să las mânușile aici? Lasă-le aici. Și dacă ți le lua aici, o altă. Și așa sunt cârpite. Vai de capul nostru. Hai, ne vedem de la intrare de acolo. Ia vedeți, dragilor. Ia vedeți, mă, câtă ploane. Uite carne acolo, bă. Băi, de-aia mi-a luat TV-ul. Mănânc de 5 milioane aici. Ai cash la tine? Mamă, mâncată. Am zis, ai cash? Ne-am terminat mâncația, că n-avem cum să mâncăm. Știi tu că n-am ăștia cash? Dacă le arăt o poză cu banii, îmi dau? Ce facem, frate? Wow. Ia vezi. Isi. Salutare, desigur. Hai. Dar vezi că sunt foarte murdar. Vă faceți pe sigur, da? În fața dumneavoastră, pe... Suntem în boteni? Da. Deci am nimerit, suntem în boteni. Cum te numești? Ca parte YouTube. Andrei, mulțumesc mult că te uiți la noi, apreciem. Mulțumim frumos. La revedere, ai grijă. Du-te și întreabă dacă îți plătești cu cardul, boss. Nu te supăra. Se poate achita cu cardul? Da, perfect. Da, mă, merge. Hai să închidem asta, să ne apucăm la treabă. Ce să te apuci, mă, frate? Eu vreau să mănânc de 6 milioane, n-auzi? Deci nu mai pot de cu oameni. Să nu se vadă ce băgăm noi. Salutare! Sigur! Ia zi numele tău, că apari pe YouTube. Gabriel? Da. Pare bine, Gabriel. Hai să facem pozică. Mulțumim mult! Da, trebăm aici la caserie cine plătește? Cum adică cine plătește? Păi gen... Salut, băieți! Salut, salut! Cum te numești? Răzvan, îmi pare bine de cunoștință. Hai să facem. Sigur! Facem împreună. Mulțumim, Răzvan, apreciem. Cu drag. Pe vlog? Da, mații, mi-au mații. Nu mă mațe, ha. Cam frate, dacă vreau mații. Eu vreau două frigărui de astea și atât, crede-mă. Că n-am ce altceva, două frigărui. Bine, hai, ne punem și noi, fraților, să mâncăm și revenim după. Sau revenim de la masă, direct. Ce frumos e, bă, la zilele botenului. Am luat o varză și ne-au dat la pachet toate astea. A zis că se uite la noi pe YouTube, înțelegi? Și muzica, scena acolo. Ne-am strâns mai mulți aici. Toată lumea vrea pe vlog și el și el. Hai să vedem, numele tău. Oancea Florin. Pare bine. Solvea Nicuță. Arsene Fabian. Eduard. Ioan Răzvan. Serg Gabriel. Andrei. Șerban cum? Alin Petruț. Și Dan. Și cu Dănuțul aici pe forță și cu Dăbucii. Să dea subscribe, subscribe, bă, ca colegi. Nu puneți aici, nu ne faceți nimic. Da, la revedere. Ia uite lumea pe TV-uri, ia. V-ați videoclipuri când ieșiți? Da. Ia uite toată lumea către TV-ul. Avem și pe cineva pe ATV-ul. Zic sincer, mai fain altă. Vezi că nu trebuie să zici în joapte că s-a auzit aici. Scuze, Dăbuce! Adică... Totuși, lasă! Lasă că vede el când editează. Nu pot, fratele meu! Cum să-ți dau numărul meu? Și ne dai o masă de la cabana ta, a? Bă, mulțumim frumos, mă! Fără la Dăbuce! Adevărat! Sărin lui Rareș, am atât meu carul. Da, îi zic. O să vadă vlogul și o să știe instant. Cum arăt eu cu ochelarii? Ia uite! Pune notificările astea pe YouTube! Dați-vă la o parte acum! Nu! Salut, băieții! Nu că e poliție, e foarte riscant să știi! Salut, salut! Salut, salut, băieții! Așa! Băieții! Cât de frumos, mulțumim frumos, băieți. Apreciem. Trebuie să întoarcem? De ce? Păi n-ai zis că încolo trebuie? Nu, nu, nu. Aia e bine? Da. Stai seama cum era să întoarcem acum? Nu, da, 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 capăt. Nu, asta, da, mai bine. Hai, dai pe aici, dai. Wow! Eu uite-l, mă! Hai, Georgiana. 80. 80! Georgiana. Georgiana, aia, fulu, Daniel. Be careful, be careful! Aude cum trece pe astea, ia uite, ia uite! Am în las-o încolo de treabă, mă, că nu se poate! Ia uite-l, mă! Ia, vedeți aici drift, ia! Ia, ia! Ia, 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 ia! Ia la ea, ia la ea! Opa!
mamă, ce rumă, tată! Ce rumă, tată! Hai, Georgiana, dă-i, Georgiana! Era mama lor de cataroaie care stai în melopa! Lasă-le, lasă-le, mai pune, dă-i! O, oh, Georgiana, o! Oh! O, oh! Eu uite cum să răstornul ăsta, mică, cu mine! Uuu, eu uite cu tine, bă, Georgiana! Uuu! Și-a plecat! Mamă, mamă, mamă! Uite, driftulescu, tată! Uite, driftulescu, tată! Ha, mâncat locul la praf! Dacă poți să ții după mine, bine, dacă nu, nu. Știi ce zic? Hai, lasă vrăjala. A plecat. A plecat. Ia vezi, mă, Georgiana! Nu mai tăia învelopa, că simt cum să taie. Ia vezi, mă, am un cățuș cu rătoc. Uau! Mamă! Băi, nu se poate, până la 80 la oră să-ți dea roata în gol. Nu se poate așa ceva. Nu se poate. Cât 130 de cai are, mă, frate? Wow, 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 be careful. Scuze. Am spart un bec, hai. Farul era spart deja. Wow, wow, wow. Aoleu, ce adrenalină am în mine acum. Ia uite. Ia uite, dănuțule. E frumos. Mulțumim frumos, apreciem. Apreciem maxim. Da, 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 te-am auzit. Ia vezi, mă, ce țacă mi-a tras. Bine. Trebuie, dă-mi coala, mă, dă-mi coala acum, mă! Mă! Dar ce s-a întâmplat? Wow, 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 be careful. Wow, wow, sărim aici pe pietra asta. Wow, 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 wow. Wow! Mmm, cât praf am inhalat, nu mai pot. Am ajuns la capătul prafului, că răbdărilor. Măi, necămul meu, dragi, mă, căluțul ăsta, mă, bravo, Georgiana. Bravo, Georgiana. Tu, tu. Oh! Bă, cum trece peste astea, bă, nu știu, bă, dacă se vede pe cameră, dar arată insane pe aici. Cratere, faci piscină în fiecare groapă din asta. Băi, cât de frumos a simțit, mâncat țeași gura ta drumul ăsta, așa. Pe cuvântul meu. Îi dăm în față? Da. Pe 500 de lei. Ce? Pe 500 de lei. Ce? Ca mi-a spus ce? Pe 500 de lei, ca să te ții după mine. Să ține, bă. Da, până aici, că i-am dat gaza. I-am dat gaz! 90! 90 la oară, băi, băi! Oleu! Dănuțule, să nu vine vreo mașină. Ia uite mașinile. Wow, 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 be careful. Wow, wow, wow. Wow, wow. Uite-o ce frumos se vede, mă, găreața, bă. Dacă accelerează plan acum, aruncă mine. Aaa! Hai, Dănuțule, mai vrei? Hai! Despre ce vorbim? Ia, hai! Așa trebuie să pui la respect. Uite, spre Mățău. Wow, wow, cred că am atins cu scutul iar acolo. De ce mă întrebați? De ce mă întrebați? Auzi, de ce nu-l lăsat? Așa am vrut eu să-l las. N-am de unde să-l mai las, că l-aș mai lăsa. Credeți-mă că de-aia am pus scut. Scutul de-aia e. Era mama lor de ATV-uri. Să-l atingi, să-l faci praf, praf, praf. Mi-mi place să fie cât mai zgăriat. Să scrie Goguci cu șrubelița. Bă, da, ce priveliște, băi, frate. Uite și Mățău acolo. Dănuț, acolo mergem la stâlpie. Am auzit că nu e bine să te pui aproape de stâlpie. Nu mai știu sincer de ce mi s-a explicat, dar am uitat, bă, da, n-am cum să le știu pe toate, frate. Cu respect, tot respectul, domnul meu. Tot respectul, aici știu că este un birt și se face stânga. Vezi, am ținut minte. Ia uite scaunul ăsta, zici că ești pe Italia aici. Oh, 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 oh. Ia uite, bă, era să urc pe 2x4. Era să urc pe 2x4, tată. A mers? El? Da, i-am dat el. Hai că-i dau și... Hai să te văd! Au, ce alunecă, ce dă-n gol. Aici de-abia e de mers pe jos. Awesome. Awesome. Georginica, mare atenție, tată, să nu dai cu vreo piatră în bordo, că fac urât, fac alea. Așa. Blană, blană, blană. Sărim piatra. Op, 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 așa. Ia uzi, om, mă, ce trage, mă, că ești gurița lui de ATV. Bă, scumă din el, că n-are nicio treabă. Mamă, cum
e el ăsta, bă, nu pot să descriu în cuvinte. Ia un paintball! Amândoi! Păi dai că dai onele, nu? Să frică de o făcuță. Uleu, dacă mă împungi ăsta, mă trimite pe link, hai direct. Să dai la un loc. Pui. Trebuie să o liniștim, oleac. Pui. Ce să liniștești, bă, cu toba alu, Dan. Ți-ar toba aia de râs. Îmi pun eu toba de după aia. Să vezi după aia de nu-și vinde ATV-ul. Hai, de n-am luat la bal aici. Bă, nu se poate. Bă, frate. Bă. Eu nu pot să cred, frate, s-a pus în drum capaca. Ia, uite-l, mă. Ia, uite-l, mă! Elu! Wow, be careful, mâncați-aș gura ta, dănuțulei. Da, mă, ușor, bă, băiatule, bă. Am câteodată așa niște emoții. Ia, uite-l, mă! Ia, vezi, mă, tată. Ha, mă, las-o, mă, încolo de treabă. Caut! Altceva, bă! Cum v-am explicat, bă, frână pusă, totul pus, să nu fie probleme. Momentul în care mi-ar plăcea să fiu vacă. Stau aici toată ziua, probabil ele nu sunt afectate nici de undele la radio. Adică, și dacă ar fi, ce se întâmplă? Tot iarba aia o mănânc. Ne vedem pe TikTok, în timp real, Instagram, în timp real. Follow, porniți notificările, vă pup, ia uite ce plouă acolo. Acum să vedeți cum arată și de afară, cu scuzele de rigoare. Aprinde-mă o leacă luminile alea, că nu mai fumos, mă. Atențiune! Ia vezi, mă, tată. Și-a plecat. Și Georgiana, n-am cuvinte cât de frumoasă, i-a zis și Dan. Ia uite-mă cum arată. Vino, mă, dănuțele, să te mai duci odată, că arată bine. Hai, ne bucurăm și noi de vârful Mățău, cel mai înalt deal de România. Așa sperăm noi, dacă nu e așa, lăsați jos în comentarii. Am căutat pe internet și se spune că ar fi din anumite surse, din alte surse spun că nu este cel mai înalt. Știi și mie, mă, pe Georgiana, rog, dacă nu te superi. Aici e mausoleu. Aici este cariera aia de la mausoleu. Acolo am venit noi acum. Mirca, tată. Am plecat de la Mățău, gata, ne croim drumul spre casă, pentru că suntem departe, să știți. Și nu o să luăm pe stradă, evident. Căutăm ceva palpitant. Revenim cu alte vești. La revedere. Hai că ne-am întors la târg. Bună ziua. Seara rămână. Ce prietene de ale mele, de ce m-a întrebat? Cu o foarte mare părere de rău, că nici noi nu am știut. Am urcat chestia asta vreo 45 de minute în continuu. Exagerez cu vreo 43 de minute. Păi să vă zic că am urcat 30% din urcare pe scut. Efectiv. Ma, pe burtă. Dar râmă, tata, anvelopele astea bune, rău de tot. Râmă, mă, n-ai treabă cu ele. Și dăm înainte. Ce e, mă, numai aia? Am făcut o greșeală, e vina mea. I-am pus frâna, dar am dat drumul înainte la frână, înainte să scot din asta. Și ce poți să-i faci? Și ce poți să-i faci? Ce? Buyback! Buyback! Hai da! Dar de ce? Bă, o să ajunge că miroase, gata, Ce face butonul ăsta? Știi? Îți dă cu mult. Ia uite acela. Îl lăsăm pe dânul primul. Ia vezi, mă, tată. Ce leel, mă urc în haș. În haș am urcat adineori, să știți. Și am ajuns la concluzia corectă că l-am coborât prea rău. Ia vedeți balta, tată, ia. Tare! Altceva, uite, mă! Dom, să-nălțăm, dom, să-nălțăm. Se duce, mă, se duce, trage rău. Mamă, băi! Râmă, tată! Aoleu, ce urmează! Ia vedeți peretele ăsta în față. Îl urc cu el, că emoțiile sunt mari. Aoleu, tată! Mamă, cât a peretele, fraților, mă dau de mult pe off-road-a. Peretele ăla, uite așa era, pe dos!
Pleacă, Georgiana știe, bă, le mănâncă păpăinică, bă. Păpăinică, au, ce coborâri urmează, hirarau, damn it. Să crapă iar să plouă, that's not good, that's not bien. Ia uite, Dan, a trecut peste ăla. Mi-e frică acum să mai trec peste ăsta. Ia să-l dinacă luăm, ia. Așa ne dăm seama. Nu l-am atins. Ce o avea de nuțul ăsta de... Mă bagă pe coborârile astea. Aia zic. Georgiana, Mă bag la somn, fii atent! Încă a prins curaj. Țar ăla al naibii. Hai, te rog frumos. După ce căile mor de supărat, îi mai arăt și ăstea. Hai grijă! Oprește-te, fiu al bol. Da, am niște emoții. Am emoții rău. Și pentru Dan și pentru mine, repet. Aulu. Hai Georgiana, te rog, eu fă stânga aici. Așa. Dacă am căzut în asta, s-a terminat. Lasă-l pe dânsul primul. Vai de mine ce. Ai grijă! Bă, am căzut. Ia uite, bă. N-ai nicio șansă aici. Asta e nașpa. Lucați, vă dați seama cât abrupt e. Că din nou ne arată ca terenul de fotbal. Ia uite, bă, nu poate să urce, bă, frate. Unde ne duci, bă, dănuțule? Ia să vedem ăsta ce zice. Înclinația asta periculoasă, ce zice. 26, 27 de grade. Ha. Auzi? Bă! Mai mult ca sigur o să cad în șantul ăsta. Păi și pe unde să o luăm, frate? Nu știu, dar ideea că nu cred că mai poți zi să dau înapoi. Nu, o să te bagi în ăsta. Ca alunecă. Stai să vin și eu să mă uit. E și asfalt, auzi. Ce? E nămol de ăsta care alunecă rău. Aici te zici că te bagă, nu? Da, mai la decât păi mai ții minte ce e în față cumva? Nu, dracu, păi ce am mai fost pe aici? N-am mai fost pe aici, nu? Nu mi-aduc aminte, nu? Păi da, ideea că nici nu mai pot să mai dau cu spatele. Stai să mă uit și eu pe el. E pe frâna pusă? Da. Trebuie să mă uit și eu așa de pe el. Ți-l aș lua eu, dar te ții la mine? Păi nu, dracu, cum să mă țin și la... Păi nu, să nu 90 de chilele tale și cu... Tot 90 de chilele mele, mă, să-mi spun. Revolut sau? Nici nu știu, cred că te va fura, va fura acolo. Dar ce dracu, că vezi, n-am vezi în ce parte cad, ok? Ce? Vezi și tu în ce parte cad. Dacă cazi, ține-te bine de ATV-ul și nu pune piciorul jos, aia e singura chestie. Stai așa, stai, ho, Georgia, ho. Dar pe gheață te duci. Țină tot așa și mergi foarte încet. Nici nu-l aud la evacuarea asta. Cred că ușor cu stânga. Așa, dreapta. Alunecă rău! Aproape ai trecut de ce era cel mai greu. Nu, drept! Lasă-l să curgă, ușor stânga. Atât. Dă-i. Hai că trecem. E bine. Drept. Dă-te la o parte. Alunecă rău, bă, sunt frână blană. Ba, te emoții. Oricum, a trecut de ce era cel mai greu. Lasă-l aici. Nu aici, ai mai în față. Lasă-l aici, că trebuie să urci până sus să-l iei pe-al tău. Lasă-l încolo de treabă, cât abrupt e, băi, frate, băi. Hai, Georgiana, acum ai rândul tău. Te rog frumos. Behave, ok? Drept, dă-i. Ușor cu stânga. Drept, stai așa, oleacă. Dă-i. Drept. Drept. Drept, n-ai ce să-i faci. Dă-i așa, că dai bine. E bine. Drept. Tot drept, ține tot drept, lasă-l să curgă, ușor dreapta, dai drept. Blană! Stânga, nu să nu-i dai blană. Care stânga, mă, dreapta? Da. Stânga mea, mă, ce treabă nu cu tine. Gata, de aici ești ok. Bine. Alunecă rău, dă-te la o parte. Dă-te încolo. Dă-te la o parte. Stai bă la un loc, iară spargi capul pe aici. Hai, cea, calule, dă-i! Stai! Intru în tine, bă, n-am frână! Oh, uite-te, bă, în față, mă, stai, băiatul! Stai, mă, dracu! Ai o problemă! Era mama lor de ATV-uri. Înapoi pe sport, Georgiana, că... Ia uite, 27-28 de grade, fraților.
Și nu zic de temperatură, ci de înclinație. The same shit here. Aha, că parcă nu mai e chiar așa. Am emoții rău de tot. Așa, Georgiana, ascultă-mă. Bine, mă, Georginelis, mă. Georgiana, că ești guriță aici, dar te veu cu minte. E pup. L-am orbit. Aude ce intră în ăsta de nus, n-are treabă. N-are frică. Ulu, Doamne. Sper să nu cade copac. Ia uite, o bădănuț, bă, să luptă cu crăcilii. Băi, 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 iată-le, bă. Mersi, bă, mersi. A, mă, mai lăsați-mă, mă, frate, mă, că m-ați omorât pe cuvântul meu, dar nu m-au nebunit. Dă-i, mă, drumul de pălet. Pentru treaba asta, pentru treaba asta nu o să fac nimic, că n-am ce. Hai, Georgiana, să nu crăuni pe aici, că ți-am pus scut, nu fii nezi. Ia uite, ia uite cioata asta. Dreapta, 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 ascultă-mă, ascultă-mă, foarte bine. Hău, ce ziceți, mă, de peretele ăsta? Hai, de capul meu. Deci este și urcare, deci e urcare și e și înclinat, așa? Este un perete pe care trebuie să ai viteză. Mamă, fix asta aveam nevoie, iar, de moală. Ia uite, ia uite, ia uite, virează-mă stânga, bă! Ia, vezi, bă! Hai, dă-ne, Doamne, drum, dă-ne drum, că-mi bag picioarele. Ne-a dat, bă? Mamă, de-abia ce să-i dau H2 ori 4. Lasă-o un pisici de aici. Aude, bă, ce aruncă, bă! Extraordinar! Mă revergoresc, oule! Bine, Georginica! Wow, wow, be careful! How you holding on, Georgiana? How you holding on? Sărim, sărim! Wow! S-au întors vloggerii voștri preferați. După nițică toaletare, avem ceva urât rău de urcat, dar n-avem ce face. Singura soluție să nu mai ajungem înapoi acasă ar fi pe Brașov sau pe aici. Ăsta e rated ca unele dintre cele mai grele urcări de pe aici, de pe zonă. Ești pregătit, Gogule? Așa trebuie. E ce trebuie. Vai de cabou. Și-am mai scăpat de una. Hai da! Ce urât a făcut ATV-ul, frate. Iar am dat cu scutul. Fii atent aici. A fost pe fază. A vrut să mă mocerlească acum. Ce urât e drumul, bă, ești, bă, frate. Iau dreapta, ai de înainte. Iau stânga, ia dreapta. Ce pui capri are, mă? Să-ți gâria pe gât în stânga. Las-o așa. Am venit să ne dăm întiribombe, mașiniții de-astea, badru, badru. Ne moala, tată. Pe care o luăm, mă? O iau pe aia de stânga? Eu zic că ar trebui să-i faci botezul. Păi botezul îl fac acolo, stai liniștit. Până acum ce am făcut? Nu tot botez? Mă taie de joc. Aveau cărucior de copii. Eu la asta o fac, dar trebuie să te bagi și tu. Pe unde, pe unde mergem? Ha! Hai că urmează baltă, băi! Hai la baltă, mă, că ești gurița aia de bălți. Ia uite-l, bă, mâncate. Băi, dă-i înapoi! Înapoi! Așa ceva. Bă, și am zis un milion de ori. Fii, mă, atent, frate, nu te costă nimic. Zero problem? De câte ori ți-am zis, mă, frate?
Ce zici, mă? De câte ori ți-am zis? Ce? Să fii atent! Păi n-am fost, dar am și zis, bă, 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 am dat încet, așa. Lasă-o, bă. Mamă, ce adâncă e asta, sufletul meu. Doar patru și în față, lasă doar patru. Doar patru. Și eu la fel. Frumos, mă. Frumos. Frumos. Ai făcut școala odată cu mine? Săraca Georgiana, ce am făcut azi? Mi-i dă scuze, Georgiana. Hai pe aici, Georgiana, ascultă-mă, firara în live. Ia uite-o, bă. Aolo. Ai grijă aici. Iar vorbesc singur. Uite, bă, ce alunecă toate. Ușor, ușor. Păi ce ți-am zis, bă, mâncați aș gura ta să-ți o mănânc. Ușor. Ce vorbești, mă, sunt blană, bă, frânești nebun. Mamă, mamă. Uolo. Mă super rău de tot, Georgiana. Dai, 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 dai! Frana de motor n-are nicio relevanță. S-a încărcat rău de tot, am vero, pe rău, ceva de jale. Uite, cap de om, tată! Ai mare atenție! Te duce? Lasă-l să curgă când nu te ascultă, dar să nu iei viteză! Hai, dacă vrei tu pe aici cu îngroapă, hai, pe aici, ce pis! Ia, m-a băgat direct, ce aveți? Hai, mă, grai tu șansă, stai tu sus acolo. Nu vrea, mă, nu vrea. Mamă, dănuțule, mamă, dănuțule. Cum stai, mă, aici, mă, în groapă? Unde te duci? Ia, vezi, mă, tată. N-am mai pomit așa ceva pe cuvântul meu. Uitasem cât de nașpa e până moare, bă, nocirlă asta. Nocirlă. Că nu te ascultă, mă, poți să-i dai și bani. Poți să-i dai și bani, tot unde vrea ea să duce. Ating, da! Da, bă, ia uite, mă, frate. Ai atins blană. Ia uite așa am băgat, ia. Uitați-vă ce am băgat. Stai aici pe ecran. Lasă-vă un culo de tărău. Ha, paragina. O legăm? Da, asta o legăm repară cineva, fraților, cu ATV-uri și nu le urcă ATV-ul. Atenție! Mamă, ce rău s-a făcut aici. A plecat. Salut! Salut, salut! Să facem loc oamenilor. Mamă, mâncați, le-am făcut drumul în spate. Drumul în spate le-am făcut. Mamă, ce drip, mâncați, ce s-a făcut mă aici, mă? Sunt mort de supărat. Deci dacă da noi pe aici... Îi dau eu? Nu! Hai! Și-a plecat, mă! Și-a plecat, mă! Și-a plecat! Fuge! Fuge, firar mama lor de ATV-uri! Dă și mie ATV-ul! Vreau părerea ta sinceră după delimitare. Și te rog mult atenție mare. Mamă, ce vorbești, mă? Așa diferită accelerația și direcția atât de ușoară. Cât nu-ți vine să crezi. De ador de Goku și Liliana. Ulu, cum e accelerația, tată. Ce vorbești, mă, încăț? Rupe-n două! Rupe-n două! Rupe-n nouă! Bă, dar nu mi se pă, nu înțeleg cum are atâta putere de jos. Adică uite și tu. Ce vorbești, mă, nu e posibil așa ceva. Eu nu știu când se dau aia la lui, că urcă cu H-ul fără probleme. Ce
Ce ai, mă, băiatule, mă? Liliana! Vă că drage Liliana, toate mințele, toate mințele. Uite, mi-a dat cu scutul. Nu știu când intre Hill Assist. Scrie undeva? Bine, săracul cred că n-are. Încearcă, dar n-are ce să fac. Ce să reușească. Nu știu ce a făcut vampirul, dar trage suflet cald rău de tot. Și totuși, gândiți-vă că l-am făcut cu ăla rău. Stoc! Hai, vă rog frumos. Vă rog frumos! Și tu, Liliano, ia vezi. Te trimit eu acolo. Uite, Goguci știe să meargă în frână de motor și cu ăsta. Hai, vă rog frumos. Hai ușor, că nu vă fac nimic, mă. Merg încet, mă, merg încet, mă, încet de tot, mă. Să nu vă sperii. Stai, mă, că nu-ți fac nimic. Stai, mă, prostule, mă. Stai, mă, stai, mă, stai, mă, că nu-ți fac nimic. Nu-ți fac nimic, mă, nimic, nimic. Ce sta atâtea pisici, doamne? Ia uite pe pisica, ia uite pe pisica. Lasă-i bine, nu da nică, n-are nimic. Hai, termine că dau tine, ia vezi. Stai, mă, tută ce ești. Ia uite, bă, nu cred. Iar, mă, câine ăștia, ce ora avea, mă. Stai la loc, stai la loc. Hai, te rog frumos, te rog frumos. Gata. O, azurdă, cum n-am mai văzut. Ia, ia, ce faci? De, în ce dai? În ce dai? Te întreb așa românește. Hai, lasă-o încolo de treabă. Bă, bune, mai veneai tu să te răstești la mine. Dacă ești câine și te uiți la vlogul ăsta, ia vezi, ai grijă. Ai grijă. Mama! Bă, n-am ce să zic, e altceva. Că... chiar se compară cu Ucana. One hour later. Hai să dăm și unul să vedem ce... care e diferența. Wow, low. Extraordinar. Nu-mi vine să cred. Și efectiv nu-mi vine să cred. Nu. Este plantat. Oh, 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 oh. Nu te-ai dus, mă, n-ai mai ținut drumul, bă. Loco people, bă. E altceva. E altceva, e incredibil. E incredibil. Înțelegi? Dar e cam jos, am atins aici. Uleu, ce emoții îmi dau cu viteza aia, bă, frate. Oricum, Dani e singura persoană căruia îl dau, că nu, e mult prea puternic, fratilor, să îmi bat joc de cineva. Patru șoc, nu prea mai mult, 46. Singurul lucru care nu-mi place e faptul că e un pic cam jos. Bine, cred. Ce mi se pare, în schimb, nu, parcă frâna de motor o simți mai bine la celălalt. Asta nu intră așa de agresiv. Dar ce, n-ai, mă, astea sunt așa. Doar ca să zic ceva, să nu tac din gură. N-ai cum să te plângi. N-ai cum. Faci schimb de cai? Nu, vrei să mai mergi? Merg, că îmi place rău, frate, ce ai. Hai, dă-i. Dar ai grijă, te rog eu că e nou. Mă, stai seama. Nu, mă, serios, se simte diferit. Învață-te cu el mai întâi. Nu, în afară de direcție și de ghidon, că e mai ușor. Și e cam la fel, frâna de motor e mai slabă. Lasă-mă cu frâna de motor și direcție, frate, e vorba de putere. Ce așa, care faza? Păi nu e peste asta? Păi da, și? Păi asta spuneam. Păi, da, dar nu e același ATV. Ce? E gândit de la ground up, e alt ATV ăla. Da.
Mamă, ce se lasă scutul când accelerează. Bă, acum văd ce eu, real life. 52 Anel. Și ăla e 70. Și suspensia și tot e... Se simte bine, mă, se simte bine, adică nu... Nu, n-am cuvinte. Mi se pare foarte buturos VH față de, de ăla. Dar odată ce prinde cuplu, adică n-are puterea de jos. Că n-ai ce să faci, ăsta e, this is it. Trebuie să mă reînvăț acum cu Liliana. Da, m-a intrat în downhill assist-ul ăla. Mamă, ce frumos îl decuplează, nici nu simți. Ce ai, mă, ești nebun la cap, mamă, ce frâne are pe spate. Cu discuri ventilate, cu toate nebuniile. Da, și al meu cum se aude, auzi. Mamă, ce e asta, Dănuțule? Dă-i că nu e al tău, fiar mama lor, da, TV-uri, dă-i, dă-i, dă-le. Bă, dar cât de mult se virează. Mamă, trece ca prin brânză, zici că are suspensie din unt. Aoleu, cheat, e efectiv, trișez cu ATV-ul ăsta. Doi pe jumate. Da, dar al meu se aude când gen pierde ușor din puterea, pierde din putere, îi scad turațiile. La ăsta, în schimb, creșteau în continuu. Vezi că e abruptă, o știi? Da, o știu. Ok, hai grijă. Vezi că n-am downhill assist acolo, da? Abruptă, puțin spus. Revizi, ia uzi, extraordinar. Lui Dani place downhill assist. Sunt sopurile aprinse acum când e el în downhill assist, Gogule? Acum pun frână. Ce avem de așa am vrut aici, mă, lui, lui, mamă, sparg oamenii, mamă. Mamă, și foarte mișto tranziția între downhill assist, frână de motor și accelerație, adică ți-o dă așa drumul lent, frumos. Îmi place. Adică e altceva. Uite, aici, spre exemplu, prinde viteza. Trebuie să-l ajut cu frâna. Dar simte el, cu cât e mai înclinat, cu atâta, uite, acum frânează mai tare decât mai sus acolo. Simțea că nu e la fel de înclinat și nu încetinea la fel de tare. Nu-mi dau seama, folosește frâna oare? Adică, garantat, ce să folosesc altceva, magie. Hai să vedem acum 200 pe linia asta dreaptă. Bine, dar aici chiar trebuie să mă învăț cu el și spate. Îmi place. Foarte frumos. Mamă, să-mi bat picioarele. E bombă. Deci dă-n gol în continuu. În continuu dă-n gol. În 2000 de kilometri nu o să mai cauciucuri pe spate. Bine că ai putea să accelerezi progresiv, dar de ce ai face asta? Blană sau on-off accelerația, așa trebuie să fie. Mamă, ești nebun la cap. Rupe și suspensia, mi se pare, n-are, nu mai are suficient travel, că l-a coborât prea mult. Mamă, ce frumos a sărit acolo, deci butter smooth. Vezi că faia drift. Ai grijă. Mamă, ești nebun la cap. Nu e posibil așa ceva. Adică dacă îi pui și evacuare, se va auzi incredibil, va zic că va rupe pământul în două. Nu înțeleg cum. Nu înțeleg. Nu văd cum un canan poate să fie mai puternic ca ăsta. Sau vă rog, cu mult. Incredibil. Hai să facem și o săritură cu el. Pe aici. Da, trebuie să fiu mai hotărât.
Mi-e frică cu el, că nu, na, nu e nici al meu. Vorba aia. Mi-o cere banii pe el. Dar îi dau. Deci n-are cum să te facă un canal. Ca? N-are cum să te facă un canal. Zici că nu mă faci un canal? N-are cum. Adu-ți aminte când am mers cu ele. A, n-am dat ca acu, dar ca feeling e mai tare asta. Bine, ăla de dădea impresia că avea evacuarea foarte puternică. Și păi ai imaginați-ți-l cu evacuare. Păi asta am și zis, dacă îi pui evacuarea, ai impresia că va avea încă 100 de cai. Este incredibil, foarte mișto. Adică e super puternic, într-o 1000 de kilometri nu o să mai cauciucuri. Da. Nu o să mai, păi dăm gol în continuu, în continuu, la 80 la ora îl dăm gol. Da. Păi n-auzi, mă, eu tot așa pe... pe H, pe orice urcare, 4-4, în gol până sus. Deci până sus. Asta zic, că trebuie să mă obișnuiesc puțin, că eu oricum niciodată nu-i dau full gas, că n-am de ce, e mult prea puternic pentru full gaz. Full gas, tata. Oricum, uitați-vă, anvelopă, aia pare, da, nu? Asta... Uite cum arată anvelopa asta pe față, ești nou-nouță. Ia uite, bă, cât s-a dus, frate, Dania, ești nebun. Bă, Dane, nu se poate așa ceva, e ce? Dusă mult rău de tot, bă. Da, da, e la nivelul ale mele. Bine, nu chiar, dar... Da, săraca, ia uite, bă, cum a ajuns toba asta direct cu noi, o dau. Știi ce zic? S-a pus... s-a făcut lut. M-a început în ultimul hal. Abia aștept acum, fraților, să mergem să le spălăm și noi și să verificăm daunele, că nu știu dacă s-a întâmplat vreodată, fără să venim măcar cu ceva strâmb. Nu m-a zis de rupt. Ia uite pe Dănuț, tot la vreo ieșire. Nu m-am capacul ăla, mare capacul ăla. Ajutați-mă careva cu un link cu capacul ăla. Mi-a zis să iau eu piesa, că dacă nu îmi dă un capac, de nu mai știu de mine. Nu găsesc capacul ăsta. Ai și tu grijă la roata aia. Lăsați voi în comentarii dacă se mai țină Dan ăsta roșii. Uite, acum sunt perfecte. Deci să văd, frate, criminal. Da, mă, da, da, da. Deci dacă îl vezi în mers așa, arată mișto în pădure, știi? Arată nervos rău de tot. Așa când stai pe loc, real life. Da, mă, că e ok, frate. Sigla îmi place, e lucioasă. Da, mamă, ce am crezut că e cablul de la frână, ești nebun, că ce cataraș de el așa cu toată ura. Anyway, fraților, vă mulțumim foarte frumos că ați fost și astăzi alături de noi. Nu vă mai zic ce să faceți, că sigur știți să dați și voi un like, un comentariu, un share și așa mai departe, să apărim notificările Instagram, Goguchi, TikTok, Goguchi și să nu mai departe. Că le știți deja. Până data viitoare, aveți grijă de voi. Cius! Ce ați crezut? Că s-a terminat clipul, o? Hai să vă arăt repede așa. Asta e pentru cei care rămân până la final de clip, care rămân și la outro, da? Uitați cum arată jucăriile, cum arată Liliana, cum arată Dănuț, cum arată fața. Parul roșu era roșu. Sigla. LED bar, bull bar, sub. Ia să vedem. Eu tocmai am scos o cracă, am aruncat acolo, îmi pare rău de mor, era, uite așa, uite așa era. Și Georgiana, gata. Am udat-o, să zicem așa, e prima ei omorâre ca lumea. Uitați aici și s-a strâns la burduți, la scut, jalea după lume. Să-mi spuneți voi mie cu spăliu asta, pe el, cască, aici la fel, e salată de băf de nămoale, aici bețe, aici nămol, aute, cam așa arată, iar asta e de aruncat, arată prea urât, și da, așa suntem, mulțumesc că ați stat până la final.